Pacea Domnului, dragi frați și surori! Spre slava Domnului și spre zidirea noastră și cercetarea noastră, aș dori să recit o poezie care se numește Clipe de cercetare. Ca motou are versetul din 1 Corinteni, capitolul 11 cu 28, unde spune așa: fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși. Amin. În clipe adânci de cercetare, cu dorul sfânt de a mă îndrepta, în judec starea mea, stăpâne, în fața ta. Prin harul tău, tu mi-ai dat dreptul ca să mă fac un fiu curat. Dar oare m-am făcut eu, Doamne, cu adevărat? Prin harul tău ai frânt robia, ai rupt cătușa celui rău. Dar oare port eu azi în deget inelul tău? Tu m-ai chemat să port cunună, ca rege în veșnicul tău cort. Dar oare eu mă port ca rege? Sau cum mă port? Sunt eu un fiu născut din ceruri? Sunt eu un frate al lui Hristos? Sau tot un rob, trudind cu teamă, născut de jos? Când sub păcat și când sub lege robeam sub două vechi robii, dar Duhul Sfânt nu robi dorește, ci vrea copii. Căci dacă n-ai găsit mireasă pentru Adam la cei ce pierd, pentru Iisus, nici jos în lume, nici sus în cer. Și ai vrut atunci din suferință, din rana cea din piept să închegi, o fică mai presus de fire, mai sus de legi. O, Doamne Sfânt, eu nu sunt vrednic nici robul robilor să-ți fiu. Și totuși, tu cu mii de lacrimi mă aștepți ca fiu. Iisuse drag, spre a ta iubire nu pot nici ochi am ridica. Și totuși, tu aștepți și în mine mireasa ta. Amin. Domnul să ne ajute.